Hei, salutare tuturor și bine m-am găsit la un episod, fraților. Suntem aici alături de Vlad Fluierașul. Eu sunt Vlad Fluierașul, fraților. Bine v-am regăsit la un nou episod alături de Vlad Fluierașul. Astăzi, după cum bine vedeți, am făcut 20.000 de trofee. Bine, nu eu, Vlad a jucat pe contul meu. Și avem niște legendare. Bine, cred că avem niște legendare. Avem ăstea de aici, așa, după care vedeți, după cum vedeți. Și trebuie să-l deblocăm pe Leon. Hai să începem, zic eu, cu Brawl Pass-ul. Nu luăm acum creditele, poate ne pică altceva din Star Drop-uri. Cu ce să începem? Cu astea? Sau să începem cu Brawl Pass-ul? Începe cu Brawl Pass-ul ăsta. Ok, hai să dăm prima dată cu această mitică. Și ne-a dat 200 de PowerPoint-uri, 100 de coin, 1000 de coinuri. Vrei deschisul ăsta? Hai să dăm. Mai pus mâna, frate, n-ai știut nimic. Nu luăm creditele, că era să le iau din greșeală. Rară, super rară. 10 gemuri. Haide, frate, tu cu ăsta. Ușor, ușor, nu așa tare, nu te grăbi. Nu te grăbi, frate. Ok, și mai luăm încă 2 star drop-uri pe care cred că o să le oferim ofrandă lui Vlad, pentru că nu îi pică absolut nimic niciodată lui Vlad. Nu uitați să apăsați pe butonul de like dacă mai vreți episoade de Brawl Stars. Hai aici la Brawl Pass-ul ăsta sau ce e ăsta. Avem skin-ul ăsta Keeper, hai că-l deschidem repede. Pe B, și asta e bun. Mai este încolo. Știu că mai sunt și avem și legendarii. Hai, dă-i tu cu ăsta. Ok, și 100 de astea. Deschid și eu asta și urmează, fraților, Legend Skin pe Penny. Penny Board. Ce zici, mă, de asta? Ok. Fraților, trebuie să apăsați butonul de like neapărat pentru că avem aici o legendară și eu cred că este destul de rar să primești o legendară pe Brawl Stars, tu ce zici? Hai să-i dăm. Îi deschizi tu? Dai, mă, tu. Deschide-mă tu. Hai. Și schimb pe Colt ăla cu maimuța. Nu e ăla cu maimuța. Ba da, ăla cu maimuța. Asta e maimuța, nu? Shark. Shark to Baby. Ok, dăm equip. Nu știu câte gemuri ar trebui să coste. Avem aici 300 de coins. Deschid eu legendaria asta. Fraților, apăsați butonul de like a doua legendară. Vlad? Nu. Trebuie să deschid și eu. Trebuie să deschid și eu. Și acum o să tragem o linie așa și schimb pe Edgar ăla cu pălăria. Ce e de skin-ul ăsta? Și așa n-avem skin-uri. Acum haideți repede să intrăm pe unul dintre conturile astea, pentru că știu că ar trebui să primim o legendară gratis dacă nu a expirat oferta aia. Pentru că eu mă chinui de mult să fac 20.000 de trofei și n-am reușit să fac. Și din păcate, despre fericire, a făcut Vlad pe contul nostru. Și avem cutiuța asta care cred că o să ne pice. Skin pe B. Cred că la gri, nu la roșu. Cred că era cam scumpă la gri ca să ni-l dea de aici. Today. Și-o fi asta, frate. E prima dată când văd asta. Bă, și se pare că nu mai... ba da, uite, vedeți, încă o legendarii Star Drop, fraților. Vlad. Deschide Vlad tu. Deschide Vlad, hai. Haideți, fraților, cu... Un schimb pe Colt, ăla cu... La casa de da. Asta e. Și cam asta au fost și Star Drop-urile noastre legendare. Vedem ce avem aici, free. Și după aceea intrăm pe cont să-l deblocăm pe cum se numește, pe Leon. Dar înainte de asta îi dăm repede o vizită pe links pentru că sunt foarte curios ce se mai întâmplă pe contul links. N-am mai intrat de mult, am aproape trofeele lui links 24.000. Chiar mă gândeam că o să-l iau într-o zi, dar nu prea cred că o să-l mai iau acum. Ăsta contul links nu cred că o să fie înapoiat niciodată pentru că omul nu se mai joacă Brawl Stars, pur și simplu nu mai vrea. Hai vedem cu ce skin de lui ăsta. Pe... cum cheamă asta, mă? Willow. Da, Willow. Ok. What? Ce e asta? E legendară? I-a dat 500 de credite pentru că... L-avea pe Surge. Da, l-avea pe Surge. Și uite, l-am deblocat pe Shade, se pare, pe contul lui... ăsta cum se numește, lui Lynx. Să dăm pe Squeak. Cred că îi dăm switch cu ăsta. Ca să putem să facem un nou episod mult mai șmecher. Pentru că, na, Squeak e Squeak. Ăsta, Sphinx, parcă îl chema, nu? Sphinx. Vedem ăsta ce are aici, are 43 de gemuri, nu prea sunt de mare folos, jackpot. Și haideți repede să intrăm pe contul meu și să-l deblocăm pe Leon, pentru că așteptăm acest moment de nu știu cât timp pe acest canal și pe acest cont. Este o premieră, am reușit în sfârșit să-l deblocăm pe Leon. Cum să-l deblocăm, cu gemuri sau cu credite? Eu zic că cu credite. Oh, și să vedem, fraților, acum urmează Leon, fraților. Apăsați butonul de like neapărat pentru că l-am deblocat pe Leon în sfârșit. 4 din 4, putem să dăm switch, să luăm pe Spike. No, nu o să-l dăm switch. Și acum avem un epic brawler pe ăsta. Nu prea vreau pe ăsta, sincer. Și de asta trebuie să schimbăm rapid cu brawlerul ăsta. Switch.
Chiar mi se pare și mie interesant brawlerul ăsta. Hai să-l selectăm pe Leon după ce îi dăm niște upgrade-uri. Oare unde o fi Leon? Aici jos. Hai să-i dăm repede power. Cât crezi că îl duc? Cât crezi că se duce? Maxim. 10. Maxim, ok. Hai să vedem ce luăm. Hai să luăm un... Care-i că tu joci cu Leon? Care e mai bun? Ăsta sau ăsta? Ăsta când e invizibil gen. Ok. Ce ar trebui să-i mai iau? Să iau gear sau gadget? Cred că îi luăm gadget-ul. Pe ăsta. Ăsta, da. Ok, și mai avem 900 de bănuți, nu mai merge să facem nimic cu el. Skin-uri, ce skin-uri avem pe el? Ce ar trebui să cumpăr pe el? Ce skin? Ăsta? Ce e Dacă ăsta? ai 5000 de blinguri. Am 5000 de blinguri, da. Și n-are skin la 5000. Nu, are de ăsta la 2700, E 2700. așa, Zici tu, păi ăsta are mai multe costume effects-uri. Gen are mai multele. Ăsta, da. Uite, are mai multe astea pe aici, vezi? Nu știu, fraților, scrieți voi în comentarii dacă am făcut o alegere bună, dar cred că o să luăm pe Shark pentru că arată... Bă, sau ăsta? Ăsta pare interesant. Dar cred că o să luăm Shark pentru că e ceva, cum să vă zic eu, e ceva clasic Shark Leon și n-avem decât să luăm. Dăm equip și ce putem să mai luăm noi de 84 de gemuri? Opa! Ce-i de skin-ul ăsta? Sau ăsta? Îl am pe ăla, pe Mortis. 149 e mult, frate, n-avem nimic ce să luăm la 84 de gemuri. Păi pe ăla pe Mortis. Ăla pe Mortis sau ăla pe Carl? Mortis. Pe Mortis ziceam. Ok, fraților, fiți pregătiți aici și pentru noul meu schimb pe Mortis pe care nu o să-l joc niciodată pentru că mie nu-mi place Mortis. Ar fi trebuit să le iau ăla pe Carl, dar nu mai contează. Hai să-l selectăm rapid pe Leon și hai să-i dăm niște meciuri cu el să vedem cum este, pentru că eu nu am jucat niciodată cu Leon. N-am avut niciodată, de fapt, dacă stau să mă gândesc, îi dăm și o inimă. I'm ready, jucăm aici și pe aia jucăm pe duo, pe solo, încercăm mai multe moduri, fraților, pentru că trebuie să vedem cum se descurcă Leon. Tu ce zici, un brawler bun Leon? Tu ai hipercharge-ul pe el, nu? Prima mea legendară sau cum sau Surge. Surge? La mine a fost Crow, după cum bine știți cu toții, pentru că parcă am făcut și episod de special pe canal când l-am deblocat pe... Bă, de bat ăștia. Mă gândeam că e mai bun Leon, mă gândeam că e mai bun. Chiar mă gândeam că e mai bun. Cine joacă cu Squeak? Tu ești cu... Tu ești cu Pem, nu, tu ești cu Squeak. Ok. O să stăm aici. Dați elemente aia acolo. Oh. Nu te cred că ne luăm bătaie chiar așa. Hai că nu ne luăm bătaie. Avem 5. Avem 5 și una. Nu înțeleg care e faza cu modul ăsta de joc, dar mi se pare destul de interesant dacă stau să mă gândesc așa. Te facem și o clonă care se ducă încolo. Tu vei sta... Că am dat-o prost rău de tot, frate. Cât de prost am dat-o, n-am știut să joc pe asta. N-am știut să joc pe asta. Băi, n-aș cu Pem ăsta, că nu prea le are cu Pem. După cum bine vedem. Bă, dar ne bate ăștia, frate, nu e corect. Nu înțeleg de câte ori filmez, frate, nu mai putem să jucăm, ne luăm bătaie extrem de rău. Și nu mi se pare prea, cum s-ar zice. Dați-le, bă. Bă, frate, bă, m-a omorât Mandy, ne-a bătut? Ne-a bătut, frate. Asta e, mai încercăm o dată, pentru că nu prea îmi place modul ăsta. Schimbăm mapa. Cum se pare? Ok, hai să schimbăm mapa. Pe ce putem să jucăm? Ce este bun Leon? Pe Showdown o fi? Ok, pe duo. Știu că acum s-a băgat și trio, nu? Fraților, scrieți în comentarii ce părere aveți de faptul că s-a adăugat trio permanent în joc, adică nu mai este event sau chestii de genul, este ceva permanent acum în joc. Sincer, o să încerc să aflu mai multe despre joc acum, pentru că n-am mai jucat de mult și o să încerc să văd dacă reușesc să postez mult mai des față de cum postez acum în prezent, pentru că, vă zic sincer, nici nu mai merge Android-ul atât de bine precum mergea odată și nici nu mai am ce să filmez, adică mi se pare aiurea să filmez același joc în fiecare zi, să pun aceleași jocuri, aceleași thumbnail-uri, pentru că vedeți și voi că nu se mai poate așa. Hai să urmărim clona, mă. Hai să urmărim clona. Degeaba o urmărim pentru că erau ăștia în fața noastră, am făcut-o de sânge cum ar veni. Ia da, mă, cum îi dăm asta? Bun, chiar m-am descurcat bine, zic eu, cu Leon. Hai să vedem dacă îl facem și pe Carlul ăsta. Hai că mă fac eu invizibil să ne dea, dar nu trebuie să-mi dea viteză, bă, că nu e invizibil. Mi se pare că ești îmboschit și trebuia să poate ăsta genul de... Dacă n-ai viață, îți dă câte 1000 și ceva pe zi. Bă, dar de ce avem gadget infinit? Pentru că așa e. Așa e acum.
Deci nu trebuie să mai faci griji de câte ori folosești. Folosește așa la nimereală, cum ar veni. Vorba aia. Ok, și ne-am descurcat de minune cu 15 PowerPoints-uri, fraților, și am făcut 4 takedowns. Ok. No, ăstea mai trebuie să jucăm un meci în echipă, frate. Dăm play again? Te țineți, dăm un play again? Hai să dăm încă play again. Nu știu, fraților, ce să mai zic, trebuie să apăsați neapărat pe butonul de like, să dați un subscribe, pentru că la 700 de abonați am vorbit cu Bogdi21 și dacă este acasă în perioada în care eu fac 700 de abonați, sau eu sunt acasă în perioada în care fac 700 de abonați, trebuie să facem o piesă împreună, dacă nu, nu avem cum să o facem, din păcate, dacă nu o să fim în aceeași perioadă acasă, pentru că el pleacă cu nomazii, el are multă treabă, e foarte ocupat pentru că e foarte multe belele, înțelegeți ce vreau să zic, e foarte periculoasă zona în care trăiește el momentan și trebuie să plece să-și caute un loc de muncă stabil. Mă înțelegeți ce vreau să zic? Oricum învață și pentru permis acum, înțelegeți ce vreau să zic, e mai complicat. Hai să dacă îl dăm jos pe Carlos. Pe Carlos și pe Melody, brawlerul cu cel mai mare talent, mi se pare mie, melodia asta. Am lăsat o capcană lui ăsta acolo și mă fac și invizibil și îmi dă câte 2000. Câte 2000 îmi dă, frate, per seconds. Opa, te-a cam făcut ăla. L-ai omorât în aer, frate, cât de tare. Nu știu, ce părere ai despre Leon? Ți se pare brawlerul tău preferat? Ia să dăm un exit. Ce? Se pare brawlerul tău preferat, Leon? Nu știu, îmi place foarte mult rollerul ăla, cum se numește? Ia schimbă modul pe ce băgăm. Pe Sphinxul ăla. Penny. Penny? Este brawlerul meu preferat. Cine e Penny? Ce să fac? Dă și tu pe Brawl Ball. Zic că mergem knockout. Hei, dă-i cu knockout. Bă, care Penny? Penny brawlerul vechi, nu? Da, ăla e preferatul meu. Păi? Pentru că mi se pare că e cel mai OP. Ok, înțeleg. Brawlerul meu preferat cred că este Colette sau Melody, nu știu de ce. Mi-e foarte greu să aleg între acești doi brawleri. Pentru că am poză cu Melody și brawlerul meu favorit acolo care să apară pe profilul meu este Colette. După cum bine știi și voi, dacă vreți să ne jucăm împreună, fraților, putem să facem live-uri alături de Mind of Diego. O să mă gândesc să facem niște live-uri alături de Mind of Diego, pentru că trebuie. Mai vorbim și noi cu oameni, mai cunoaștem și noi oameni. Așa, poate intră cineva și îmi donează și mie 1.000.000 de euro. Mr. Beast sau Dizomania, cum era Dizo înainte, fraților. Din păcate s-a lăsat. Sad boy, da bă. Da bă, dar și Dizo era șmecher, nu? Bă, m-am certat că l-a dat Cristian. Serios? Da, asta a fost pe un live și pe mesaj. Păi trebuia ce faci? Bă, frate, nu pot să joc, e foarte complicat. Nu știu să joc cu Leon. Uite, 4.000 de damage de pe hit-ă. N-aveai, frate, cum n-aveam ce să le fac, fraților. Am tăcut din gură pentru că mă concentram să mă oferesc de hituri. N-ai cum, au brawler de range și noi suntem slabi. În momentul de față nu suntem pregătiți să ne luptăm cu range-ul. Noi suntem pregătiți să ne luptăm așa, cu maxim cu Daryl, cu ăștia care n-au ce face, știi ce zic eu? Ia uite, mai e și Ticone care ne invent. Bă, ce părere aveți de Capone ăla de și-a luat bătaie pe TikTok? Spuneți-mi dacă îl știți. Ar trebui să-l știți pe Capone, zic eu. Tu ce zici? Zic că este... El e făcut din alta aluat oricum, știi ce zic? E foarte... din ăștia calificați. Bă, mec, o să ai grijă cu el, că el e puștean calificat, el nu intră în LXF, el E e făcut din alta luat. făcut din altă brânză, cum ar veni. Să fie în brânză, fraților, cum e ce ăsta. Bun. Haide, Daris! Bun, mă, Daris, mens, bun, m-am descurcat de minune. Fraților, dați-mi și mie repede ad pe... Nu uitați, fraților, pe să vă PayPal. luați bilet la Beach Please, fraților. După cum bine vedeți, nu mai am nici baterie. Cred că ar trebui să închem acest episod aici. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Darius și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!